5 ani de căsnicie. Eram convinsă că cel puțin jumătate din această casă îmi aparținea. Avansul pentru apartament a fost plătit din banii obținuți din vânzarea garsonierei mele, iar jumătate din rata lunară la credit era plătită din salariul meu. Însă soacra mea mi-a dat o veste unilaterală printr-un singur telefon. Cumnata mea a divorțat, așa că dă-i dormitorul matrimonial. Voi vă mutați în camera de depozitare. M-am uitat la soțul meu, dar el nici măcar nu m-a privit. În acel moment, am simțit ca și cum aș fi fost stropită cu apă rece. În casa asta, de la bun început, nu a existat o cameră a mea, pentru că ei nu m-au considerat niciodată un membru adevărat al familiei. Bine, dacă nu sunt decât o străină, atunci, ca o străină, îmi voi lua partea mea până la ultimul ban și voi pleca. Înainte de a începe povestea, vă rog să vă abonați și să dați un like și lăsați un comentariu spunându-mi de unde ascultați această poveste. Sper ca fericirea să vă însoțească oriunde v-ați afla. Acum vă rog să ascultați povestea mea cu inima deschisă. Când am împins ultima cutie de carton spre fereastră, s-a auzit un scârțait surd pe podea. Priveliștea nocturnă a Bucureștiului se revărsa prin geamul imens, iar mașinile de pe splaiul Independenței formau o panglică de lumini roșii și galbene. Mi-am îndreptat spatele și mi-am șters transpirația de pe frunte cu dosul palmei. În aer plutea încă mirosul de adeziv proaspăt de la tapet și mirosul înțepător de ceară de parchet. Caelan, cu o cârpă în mână, ștergea insula din bucătărie. Într-un tricou vechi, gri, cu mânecile suflecate până la coate, părul îi era ud de transpirație. Am fost atât de agitat când am transferat banii pentru avans. M-am apropiat, i-am deschis o sticlă de apă plată și i-am întins-o. Dar datorită banilor ăia, am reușit să ne luăm casa noastră sub cerul Bucureștiului. Caelan a luat sticla, a dat capul pe spate și a băut cu înghițituri mari. Mărul lui Adam se mișca vizibil, în sus și în jos. După ce a lăsat sticla jos și a șters buzele cu dosul palmei și mi-a zâmbit. Așa este, draga mea, ai muncit mult. S-a apropiat, m-a cuprins de umeri și m-a strâns ușor de 2 ori. Creditul rămas îl vom plăti rapid, dacă vom pune amândoi jumătate în contul comun de cheltuieli în fiecare lună. Acum, aici este cu adevărat casa noastră. Vocea lui suna foarte sigură. Căldura mâinii lui se simțea prin tricol subțire. Am dat din cap, privind lustra lungă, albă, cu lumină caldă, de deasupra insulei din bucătărie. Acela a fost primul nostru weekend în acest apartament. Și în al doilea weekend, dimineața de vreme, a sunat soneria. Eu încă mă pieptănam în dormitor, iar Caelan, în pantaloni de pijama, a alergat și a deschis ușa. De la intrare s-a auzit foșnetul unor pungi de plastic, urmat imediat de vocea soacrei mele, Doina. Aoleu, liftul ăsta? De ce e așa de lent? Am lăsat pieptenele și am ieșit din dormitor. Mama lui se descălța la intrare, iar în ambele mâini ținea 3 recipiente uriașe, roșii, de plastic, pentru murături, de părea că îi se lasă umerii. Mamă, ce faceți așa de dimineață? M-am apropiat să iau recipientele grele de la ea, dar mama lui mi-a evitat mâna și i le-a îndesat cu forța în brațe lui Caelan. Pune-le în frigider, pe raftul de jos. A spus mama lui pe un ton poruncitor. Caelan a luat recipientele și s-a dus spre bucătărie. Mama lui și-a schimbat încălțămintea cu papuci de casă și a intrat direct în sufragerie. Privind în jur, examinând podeaua, tapetul, mobila, privirea ei s-a oprit pe canapeaua din stofă gri închis, din mijlocul camerei. Culoarea canapelei e prea mohorâtă. Mama lui s-a încruntat și s-a întors spre mine. Numai când mă uit la ea, mi se pune un nod în piept. Ce deprimant, am stat pe loc, cu mâinile împreunate. Mamă, am ales o culoare pe care nu se vede murdăria și se potrivește bine și cu draperiile. Trebuia să luați ceva mai vesel. Fără să pară că mi-ascultă explicația, a mers hotărâtă spre bucătărie. Caelan, să nu amesteci murăturile din recipientele alea cu alte garnituri. Prind miros. În acea noapte
Mama lui a rămas la noi. A ocupat camera de oaspeți. Noaptea, întinsă în patul din dormitorul matrimonial, mă foiam și mă uitam la tavan. Dincolo de perete, auzeam ocazional tusea seacă a mamei lui. Mamă, o să vină des de acum încolo? L-am întrebat pe Caelan cu voce joasă. Caelan se uită fix la ecranul telefonului. Lumina albastră a ecranului îi lumina fața. O să vină din când în când. Vine să ne vadă, și face griji pentru noi. De ce? Nu, doar că a fost cam brusc. Mama face totul gândindu-se la noi. S-a întors cu spatele la mine. Hai, culcă-te, mâine trebuie să mergi la muncă. Privindu-i spatele, am închis ochii. Am încercat să mă gândesc că e normal ca părinții să vină din când în când și să rămână peste noapte. Dar acel din când în când a devenit din ce în ce mai frecvent. Era într-o marți seară. După o zi întreagă de desenat planuri la firma de design, gâtul îmi era înțepenit ca o roată dințată ruginită. Când am ieșit de la metrou, cerul era deja negru. Am tastat codul de la intrare și am împins ușa. De la intrare m-a izbit un miros puternic de usturoi și ulei de floarea soarelui. Televizorul din sufragerie era aprins și rula un program de divertisment de familie. Din bucătărie se auzea zgomotul apei curgând în valuri. M-am descălțat și am mers în picioarele goale până la intrarea în bucătărie. Mama lui, cu spatele la mine, spăla vase la chiuvetă. Pe insula din bucătărie erau câteva farfurii cu garnituri și o oală cu resturi de ciorbă. Mamă, am strigat-o. A închis apa și-a scuturat mâinile și le-a șters de șorț. Apoi s-a întors. Ai venit de la muncă? Tonul ei era la fel de calm ca și cum ar fi fost în propria ei sufragerie. M-am apropiat de dozatorul de apă să beau un pahar. Din obișnuință, am întins mâna spre dulapul din stânga, de jos, și am deschis ușa. Era gol. Am tresărit și mi-am ridicat privirea. Setul de farfurii din porțelan de import, care ar fi trebuit să fie acolo, dispăruse fără urmă. Mamă, unde sunt farfuriile alea albe? Am întrebat-o, întorcând capul. Mama lui punea tacâmurile spălate în suport. Tacâmurile lovau fundul suportului din inox, scoțând un sunet ascuțit, metalic. Le-am aruncat? A răspuns ea fără să ridice capul. Cum să le folosească Caelan, așa grele? Și dacă le spărgea? Am adus eu niște farfurii de inox de acasă și le-am aranjat frumos în dulapul de sus. Sunt mai ușoare și nu se sparg dacă le scapi, e mai bine. M-am uitat la dulapul suspendat de pe perete. Când am deschis ușa, am văzut castroane de inox, butucănoase și mohorate, stivuite. Mamă, farfurile alea albe le-am cumpărat special, mai scump, ca să se potrivească cu atmosfera din bucătărie. Am inspirat adânc și am încercat să vorbesc cât mai calm. Și dulapul de sus e prea înalt, îmi e greu să le iau. În sfârșit, mama lui s-a oprit din ce făcea. S-a întors și m-a privit tăios, cu o privire plină de nemulțumire. Tu de ce ești așa de lipsită de considerație? Când vine Caelan obosit de la muncă, să mai ridice și farfuriile alea grele? Fac și eu treabă în casă și aranjez lucrurile ca să vă fie vouă mai ușor și în loc să îi mulțumești unui om în vârstă, te superi. Am tăcut, neștiind ce să mai spun. În acea noapte, Caelan a intrat în dormitor după ce a făcut duș. Stăteam la măsuța de toaletă și îl priveam în oglindă. Mama a dat peste cap toată bucătăria azi. De ce? Am spus eu. Mâna lui Caelan, care și ștergea părul cu prosopul, s-a oprit pentru o clipă, apoi a continuat. Am văzut și eu. E curat și frumos, ce are? Mi-a aruncat toate farfuriile. Și de ce se atinge de lucrurile mele fără să spună un cuvânt? Caelan a lăsat prosopul și a oftat adânc. S-a așezat pe marginea patului și m-a privit. Elara, știi că mama nu poate sta locului. Ne ajută și ea ca să ne fie nouă bine. Nu poți să fii mai puțin pretențioasă și să treci cu vederea. Asta e o problemă de pretenții. M-am întors și l-am privit direct în ochi. Aici e casa noastră, iar bucătăria e spațiul meu. Ar fi trebuit măcar să mă întrebe înainte. E mama mea. Vocea lui Caelan s-a ridicat ușor, iar pe frunte i-au apărut riduri.
Mama aduce mâncare gătită și face toată treaba în casă și tu, ca noră, nu poți să accepți nici măcar atât. Chiar trebuie să faci atâta ca pentru câteva farfurii. S-a băgat sub pătură și s-a întors cu spatele la mine. Am rămas la măsuța de toaletă, privindu-mi fața încruntată în oglindă. Chiar sunt eu prea sensibilă. Este doar dragostea unei mame pentru fiul ei, doar că metodele ei sunt de modă veche. Am încercat să mă consolez. Am încercat să reprim cu forța acel sentiment. Dar sâmbăta următoare, dimineața, a fost diferit. Era o dimineață prețioasă în care puteam dormi fără alarmă. La ora 8 dimineața, în picioarele goale și într-un furou de mătase, am ieșit din dormitor să beau apă în bucătărie. Sufrageria era tăcută, se auzea doar zgomotul fin al motorului de la frigider. Stăteam în fața insulei din bucătărie și tocmai luasem un pahar de sticlă. Achino. De afară s-a auzit sunetul tastării codului de la intrare. Mâna mi-a tremurat și era cât pe ce să scap paharul. Tiririring. Sunetul vesel al ușii care se deschidea a răsunat sinistru de clar în sufrageria tăcută. Ușa s-a deschis cu un click. Am înghețat în bucătărie. Mii de gânduri mi-au trecut prin minte. Curierul? Imposibil, nu avea de unde să știe codul. Angajatul de la administrație? Și mai puțin probabil. Mama lui a intrat, împingând ușa, cu o pungă neagră de plastic în mână. După ce a închis ușa în urma ei și s-a întors, m-a văzut stând în spatele insulei din bucătărie, îmbrăcată doar în furou. Ne-am privit în ochi câteva secunde, de o parte și de alta a sufrageriei. Ce-i cu tine? Așa, în plină zi? Mama lui s-a încruntat și m-a măsurat din cap până, nu-n picioare, de la părul meu ciufulit până la picioarele goale. Vocea ei era plină de dispreț. Nu i-am răspuns la întrebare. Inima îmi bătea nebunește și vocea mi se blocase în gât. Mamă, cum ați intrat? Mama lui și-a schimbat încălțămintea cu papuci de casă, a traversat sufrageria până în fața mesei din bucătărie și a trântit punga neagră și grea pe masă. Am tastat codul și am intrat. Cum altfel? Să aștept afară, la ușă, să sune soneria până deschide Nora. A spus ea, începând să desfacă nodul pungii. Știți codul? Mama lui s-a oprit și a ridicat capul, privindu-mă. Privirea ei era ca și cum aș fi pus o întrebare stupidă. Mi ela dat Kailan. De ce? Am venit de dimineață să vă aduc supă de oase, fiartă de mine, înainte să se răcească. Și a întors capul și s-a uitat la ușa închisă a dormitorului matrimonial. Kailan încă doarme. Nu am spus nimic. Am lăsat paharul gol, care a lovit blatul de marmură cu un sunet surd. M-am întors și am mers hotărâtă spre dormitor. Când am deschis ușa, Kailan dormea dus, cu pătura trasă peste cap. M-am apropiat de pat, l-am apucat de umăr și l-am scuturat puternic. Sui?" a mormăit el, frecându-se la ochi, încă adormit. I-ai dat mamei tale codul de la intrare?" Stăteam lângă pat și îl priveam de sus. Kailan se freca la ochi, încă somnoros. Când mi-a văzut fața încruntată, s-a oprit. Da, săptămâna trecută. Mama vine din când în când să ne aducă de mâncare și nu e frumos să aștepte afară dacă nu suntem acasă. E mai comod dacă vine direct de la piață și lasă lucrurile în frigider. A căscat și s-a ridicat, scărpinându-se în cap. De ce nu mi-ai spus? Vocea mea era joasă, dar fiecare cuvânt era apăsat. Kailan s-a uitat la mine pe furiș, apoi și-a ferit privirea și a întins mâna spre telefonul de pe noptieră. Faci atâta caz pentru un fleac, a spus el, ca și cum nu ar fi fost mare lucru. E mama mea. Nu e o străină. Am făcut-o ca să-i fie ei mai ușor. Am uitat să ți spun, e chiar un motiv așa mare de supărare. Asta e o problemă de supărare sau nu? Am șoptit eu, furioasă, ca să nu se audă afară. Asta e viața noastră privată. Intră fără să bată la ușă, tastând codul, și dacă mă schimbam sau făceam altceva. Kailan s-a încruntat, iritat. A dat pătura la o parte și s-a ridicat din pat. Bine, bine. De ce trebuie să mă cicălești așa de dimineață? O să. Îi spun să sune înainte să vină. E bine așa?
A trecut pe lângă mine, a deschis ușa și a ieșit. Mamă, ce miroase bine! Ai făcut supă de oase. Din sufragerie, i-am auzit vocea extrem de lejeră. Am rămas pe loc, privind ușa camerei care se mișca ușor. De sub picioare, un fior de nedescris mi-a urcat încet. În casa asta, mă simțeam ca un chiriaș care trebuie să suporte un proprietar care intră oricând, neanunțat. Ușa de la intrare putea opri străinii, dar nu și pe adevăratul stăpân al casei. Roata timpului s-a rostogolit mai departe. O lună mai târziu, într-o vineri seară, afară ploua torențial. Picăturile de ploaie lovau geamul imens al sufrageriei, lăsând șiroaie de apă. Stăteam pe canapea și modificam un plan de design pe laptop, iar Kaelan se uita la televizor lângă mine. A sunat soneria. Nu sunetul codului tastat, ci soneria. Kaelan a verificat interfonul, s-a ridicat brusc și a alergat spre intrare. Ușa s-a deschis. A intrat mama lui. Fără să-și închidă umbrela, a lăsat umbrela neagră, care picura apă direct pe gresia de la intrare. În urma ei a intrat cumnata mea, Sorina. Îmbrăcată într-un trench beige, larg, Sorina era palidă la față. Cu o mână ținea de mână un băiețel de 3 ani, iar cu cealaltă tira o valiză uriașă argintie. Roțile valizei erau pline de noroi. Am închis laptopul și m-am ridicat. Cumnată, a spus Sorina cu capul plecat, fără să mă privească, cu ochii ațintiți la pantofar. Copilul, timid, s-a ascuns în spatele piciorului Sorinei. Ce se întâmplă? M-am uitat la mama lui, apoi la Kaelan. Kaelan s-a apropiat și a tras valiza Sorinei în sufragerie. Roțile au lăsat o urmă lungă și umedă pe parchetul de lemn. Mama lui și-a aruncat pantofii și a oftat din adâncuri. Nebunul ăla de bărbat al Sorinei a făcut din nou scandal, a spus mama lui, dându și jos haina udă. Se ceartă și distrug tot timpul, sunt în proces de divorț. Și nici măcar nu s-a terminat partajul și nenorocitul ăla i-a schimbat codul de la intrare. Sorina a fost dată afară și nu are unde să se ducă. Și-a întors brusc capul și m-a privit direct în ochi. Camera de oaspeți e liberă, nu? Las-o să stea câteva zile peste weekend, doar până își găsește o chirie. M-am uitat la Kaelan. Kaelan stătea cu capul plecat, mângâindu-l pe nepotul de 3 ani, evitându-mi cu desăvârșire privirea. Peste weekend, câteva zile. Am repetat eu cuvintele în gând. Sorina a ridicat capul. Ochii îi erau injectați. Cumnată, te rog să mă înțelegi. Vocea ei era abia auzită, dar acțiunile ei au fost fulgerătoare. Deja îi smulsese mânerul valizei din mâna lui Kaelan și se îndrepta spre camera de oaspeți. Sunetul roților de plastic care se rostogoleau pe parchet îmi izgaria nervii. Deodată, copilul a început să plângă în hohote, iar un zgomot asurzitor a umplut casa. Mama lui s-a apropiat rapid, s-a aplecat și l-a strâns pe copil în brațe. Aoleu, puiul meu, nu plânge, e bunica aici. Hai, vrei să ne uităm la desene cu bunica? Într-o clipă, sufrageria a devenit un haos de plânsete ascuțite ale copilului, zgomot de la televizor și sunetul fermoarului valizei care se deschidea violent. Stăteam nemișcată lângă canapea, privind acest spectacol anarhic. M-am simțit invadată cu forța în propriul meu spațiu, copleșită de o neputință teribilă. Doar peste weekend, câteva zile, am încercat să mă conving. Va pleca de îndată ce va găsi o chirie. Miercuri dimineață, căutând fierul de călcat cu aburi ca să mi calc cămașa pentru ședința de azi, nu l-am găsit nicăieri pe balcon. M-am oprit în fața ușii camerei de oaspeți. Ușa era întredeschisă și nu era nimeni înăuntru. Sorina probabil îl dusese pe copil la grădiniță. Am împins ușa și am intrat, apropiindu-mă de șifonier și deschizând ușa. Am înghețat. Fierul de călcat cu aburi nicăieri. În schimb, interiorul era gata să explodeze, plin de haine. Rocii cu flori, paltoane groase de cașmir, mai multe rânduri de haine de casă vaporoase și hăinuțe de copil atârnau înghesuite pe o singură bară, înghițind tot spațiul șifonierului.
Pe podeaua șifonierului erau stivuite cutii mari de depozitare. Mirosea puternic a parfumul ieftin de vanilie pe care îl folosea Sorina. Mi-am coborât încet privirea și m-am uitat sub pat. 2 valize extra largi zăceau sub pat, cu fermoarele larg deschise. Acesta nu era bagajul cuiva care stătea doar câteva zile peste weekend. Era ca și cum și-ar fi mutat întreaga gospodărie. Am închis ușa șifonierului. Clicul ușii care se închidea a sunat neobișnuit de ascuțit în camera golă. 2 săptămâni mai târziu, din cauza licitației pentru un proiect comercial mare la firmă, am lucrat peste program 3 zile la rând. În acea seară, când am plecat de la birou, era trecut de ora 10 noaptea. Vântul, rece de la începutul iernii, era tăios. Stând pe bancheta din spate a taxiului, degetele de la picioare mă durau din cauza tocurilor. În mintea mea era un singur gând: să fac un duș fierbinte și să mă prăbușesc în patul king size de cea mai bună calitate, cumpărat din bonusul meu, și să dorm fără griji. Am tastat codul și am deschis ușa. Lumina era aprinsă în sufragerie, dar televizorul era stins, iar casa era sinistru de tăcută. Mi-am aruncat tocurile și mi-am pus papucii de casă, apoi, cu picioarele grele ca plumbul, am mers pe hol. Tocmai când să trec de bucătărie, pașii mi s-au oprit brusc. În colțul holului scurt care ducea la camera de depozitare erau stivuite 3 cutii de plastic albastre pentru mutări, înalte cât un om. Cutiile erau aplecate periculos, blocând complet ușa camerei de depozitare. Știu ce înseamnă acea bandă adezivă albastră. Inima a început să mi bată nebunește. M-am apropiat și am rupt cu brutalitate banda de pe cutia de sus. Un sunet sfâșietor a răsunat. Capacul cutiei s-a deschis cu un pocnet. Înăuntru, paltoanele mele de iarnă, gecile și bluzele de mătase, la care țineam, erau aruncate claie peste grămadă. Erau hainele mele, care ar fi trebuit să atârne ordonat în partea stângă a șifonierului din dormitorul matrimonial. Mâna mea, care ținea banda adezivă, a înghețat în aer. Geanta de pe umăr mi-a alunecat și a căzut cu un bufnet pe parchet. M-am întors brusc și am mers direct spre dormitorul matrimonial. Ușa dormitorului era larg deschisă. Spectacolul dinăuntru a fost suficient să mi facă sângele să fiarbă. Pe patul king size, care fusese acoperit cu lenjeria de ingri pe care o alesesem cu grijă, era acum o lenjerie de pat chitșoasă, cu flori roz bombon, pe care nu o mai văzusem niciodată. Mama lui stătea lângă pat și bătea pernele, ca să le umfle. Sorina stătea pe scaunul de la măsuța mea de toaletă și, scoțând recipiente de cosmetice din trusa ei, le înghesuia fără rușine printre produsele mele scumpe de îngrijire a pielii. "Ce faceți aici?" Vocea mea era slabă și tremura ușor, dar în camera tăcută a sunat ca un tunet. Mama lui s-a întors spre mine, dar pe fața ei nu era nici urmă de jenă. "O, ai venit," a spus ea, scuturându, și praful de pe mâini, la fel de firesc ca și cum ar fi vorbit despre vreme. Am arătat spre hol. Degetele îmi tremurau necontrolat. De ce sunt hainele mele aruncate acolo? Mama lui s-a încruntat, de parcă atitudinea mea o deranja profund. Sorina are și un copil. Cum să doarmă în patul ăla îngust de o persoană din camera de oaspeți? Dacă se foiește copilul în somn și cade, tu îți asumi responsabilitatea. A ridicat ea vocea, acuzator. Dormitorul matrimonial e spațios și patul e mare. E perfect pentru Sorina și copil. Și deci am privit-o tăios, de parcă aș fi vrut să o mănânc din priviri. Deci voi mergeți să vă înghesuiți în camera de oaspeți, iar hainele alea de iarnă, că oricum nu le porți acum, le-am împachetat eu pe toate și le-am scos. Dacă le îndesăm în camera de depozitare, nu ocupă spațiu, e mai bine. Șifonierul din camera de oaspeți trebuie să folosească Sorina noastră. Aici e camera mea, am spus, scrașnind din dinți, silabisind fiecare cuvânt. Sorina, care și aranja cosmeticele, a tresărit, s-a uitat la mine pe furiș, apoi și-a plecat repede capul, prefăcându-se că aranjează o dischetă demachiantă. "Camera mea? Ce camera a ta?" A fluturat mama lui mâna.
iritată. Între familie să pui granițe. Ce naiba? Sorina e într-o situație atât de dificilă și tu, cumnata ei, nu vrei să îi cedezi o cameră? Nu am mai discutat cu femeia aceea. Fără să mă uit înapoi, am ieșit din dormitor și am mers hotărâtă spre sufragerie. Caelan stătea leneș pe scaunul de răchită de pe balcon, uitându-se la YouTube pe telefon. M-am apropiat și i-am smuls telefonul din mână, aruncându-l pe scaunul de alături. Hei, m-ai speriat. Ce faci? S-a încruntat el și s-a ridicat brusc. Știai de la început ce se întâmplă în dormitor, nu-i așa? Am ridicat capul și l-am privit tăios. El s-a uitat pe furiș spre dormitor, a oftat adânc și s-a scărpinat la ceafă. Elara. Vocea lui era un amestec subtil de lingușire vinovată și iritare. Sunt doar câteva luni, nu poți să suporți și să treci cu vederea. Sorina e cu nervii la pământ, plânge tot timpul și nu poate dormi noaptea. Mama e și ea distrusă. E chiar chinuitor să stea cu copilul în camera aia mică de oaspeți. Dacă dormim noi câteva luni în camera de oaspeți și Sorina, câteva luni, i-am tăiat-o scurt. Îmi arunci hainele ca pe gunoaie, îți pui pătura pe patul meu și râzi și mie îmi cer să suport. M-am apropiat de el cu un pas. Tu când ai fost de acord cu asta? Caelan și-a întors privirea și s-a uitat la cerul negru al nopții. Răspunde, am țipat eu, cuprinsă de furie. Acum 2 săptămâni, a răspuns el cu o voce stinsă, de parcă ar fi mormăit. În acel moment, am simțit că tot aerul din jur a fost absorbit. Doar respirația mea sacadată și furioasă îmi răsuna în urechi. Acum 2 săptămâni. L-am privit pe acest bărbat laș, nevenindu-mi să cred. Acum 2 săptămâni ați complotat și ați fost de acord să îi cedați dormitorul și pe mine m-ați lăsat să par o proastă. Știind că lucrez peste program și ajung acasă în zori, azi, când am intrat pe ușă frântă de oboseală, îmi dai vestea. Pe fața lui Caelan a apărut o urmă de vinovăție pentru o clipă, dar apoi și-a schimbat expresia într-una de iritare. Mama a zis să nu, ți spun, că te superi, a început el cu scuze penibile. Sincer, și dacă ți-aș fi spus dinainte, ai fi fost de acord? Caelan. L-am privit. Acum 5 ani, când m-a cerut în căsătorie, mi-a spus că vom fi o familie complet independentă și că va fi mereu de partea mea. Ce sunt eu în casa asta? Și-a ciufulit părul, nervos. Chiar trebuie să strici mereu atmosfera în casă ca să te simți bine. Ce mare lucru să schimbi camera în care dormi. De ce trebuie să mă terorizezi așa? Mai termină. Am pufnit eu. M-am întors, am intrat în camera de oaspeți, am trântit ușa și am încuiat-o de 2 ori. În acea noapte, am stat ghemuită pe colțul patului îngust de o persoană, privind la muntele de cutii cu lucrurile Sorinei din colțul camerei și am stat trează toată noaptea. Nu mai puteam ignora realitatea. Am luat o decizie. A doua zi era duminică. La ora 8 dimineața, din sufragerie se auzeau desene animate și zgomotul farfuriilor. M-am spălat pe față, m-am îmbrăcat frumos și am ieșit din camera de oaspeți. La masă, mama lui îi dădea nepotului de 3 ani omletă. Sorina sorbea din ciorbă, iar Caelan stătea în fața ei, uitându-se doar la telefon. Când m-a văzut ieșind, Caelan a ridicat capul. Privirea îi se clătina, confuză, dar nu a scos niciun cuvânt. M-am apropiat de masă, am tras un scaun și m-am așezat. Nu am luat acâmurile. Mi-am împreunat mâinile și le-am pus pe masă. Domnișoară Sorina, folosiți dumneavoastră camera de oaspeți. Am spus, privindu-l fix pe Caelan, cu o voce rece, lipsită de emoție. Dacă patul e prea mic și incomod, vă dau eu bani să schimbați cu unul queen size. Dar dormitorul matrimonial nu-l cedez sub nicio formă. Astăzi, până după amiază, îmi puneți hainele la loc și eliberați complet dormitorul matrimonial. Mâna Sorinei, care ducea lingura la gură, a înghețat în aer. S-a uitat pe furiș la mama ei. Mama lui a trântit castronul de ciorbă pe masă. S-a auzit un bufnet și ciorba a sărit, pătând masa de lemn. Ești nebună?" a țipat mama lui la mine, cu ochii ieșiți din orbite. În camera aia de oaspeți, cât o cutie de chibrituri,
fără un șifonier decent, unde să și pună Sorina toate lucrurile. Și copilul, cum să se joace că se sufocă. Atunci să și reducă bagajele. Am întors capul și am privit-o direct în ochi, fără să mi feresc privirea. Sau să plece și ia o chirie. Știți că avansul pentru acest apartament a fost plătit din banii mei, de pe urma garsonierei, nu? Eu sunt stăpâna acestei case și eu decid cum se folosesc camerele. Mama lui a rămas uimită pentru o clipă. Apoi a izbucnit în râs. Un râs ascuțit, metalic, plin de bagiocură și dispreț. Banii tăi, a arătat ea cu degetul spre nasul meu. Vocea i-a devenit ascuțită ți spărgea timpanele. Dacă te-ai măritat și ai intrat în familia noastră și banii tăi sunt banii familiei noastre, cine ești tu să faci pe șefa aici cu camerele? S-a ridicat de la masă, sprijinindu-se de ea și m-a privit de sus, disprețuitor. Du-te și scoate un extras de carte funciară. Să vezi pe numele cui e casa asta. Inima mi-a căzut în stomac. Casa asta e pe numele lui Caelan, a spus ea cu bărbia ridicată, arogantă. E casa fiului meu și dacă aduc un câine sau un om, e treaba mea, ce te privește pe tine. M-am întors încet și l-am privit pe Caelan. Caelan îmi evita privirea cu disperare. Stătea cu capul plecat și se uita fix la ecranul telefonului. De parcă ar fi fost ascunsă acolo o mină de aur. Nu a scos niciun cuvânt de protest. Luni dimineață, la biroul firmei de design, se discuta aprins despre programele de divertisment de la sfârșitul săptămânii, iar, într-un colț, espresorul de cafea Bâzaia. Stătim la calculator, cu mâinile transpirate. Am deschis browserul de internet și am intrat pe site-ul Agenției Naționale de Cadastru și Publicitate Imobiliară, vizualizare extras de carte funciară. Am introdus adresa apartamentului. Am plătit taxa de 20 de lei. Fișierul PDF s-a descărcat și a apărut pe ecran. Am derulat frenetic cu rotița mouse-ului până la secțiunea privind dreptul de proprietate. Privirea mi s-a oprit pe textul din tabel. Proprietar, Caelan. Proprietate exclusivă. Nu exista niciun coproprietar. Numele meu nu era nicăieri. Acum 5 ani, când am semnat contractul pentru casă, eu eram într-o delegație în provincie. La telefon, Caelan mi-a spus cu o voce dulce ca mierea. Iubito, să ai o delegație reușită. Mă ocup eu de contract. Îl trec pe numele amândurora? Nu, ți face griji. L-am crezut. Timp de 5 ani am trăit ca o proastă, crezând aceste cuvinte. Am inspirat adânc. Simțeam o greutate de plumb pe piept. Am luat telefonul și am deschis aplicația băncii. Rata la creditul pentru casă era de 6.000 de lei pe lună. Am convenit să o plătim pe jumătate. În fiecare zi de 15 a lunii, 3.000 de lei erau transferați automat din contul meu de salariu în contul comun de cheltuieli, pe numele lui Caelan. Contul era pe numele lui Caelan, iar el se ocupa de administrarea banilor, așa că nici nu m-am gândit să verific istoricul. Mi-am amintit ID-ul și parola contului și le-am introdus. Autentificare reușită. Am vizualizat istoricul tranzacțiilor pe ultimul an. În fiecare zi de 15, depunere de la Elara, 3.000 de lei. În fiecare zi de 15, depunere de la Caelan, 3.000 de lei. Și a doua zi, în fiecare zi de 16, retragere 6.000 de lei. Titularul contului în care se făcea depunerea era Doina. Numele soacrei mele. Privind acele 3 litere de pe ecran, simțeam că mi-ies ochii din orbite. Am ridicat receptorul de pe birou și am sunat la serviciul clienți al băncii. Bună ziua! Aș dori să verific fluxul de numerar și setările de autorizare pentru acest cont. Am dictat numărul contului și KNP-ul lui Caelan. Am auzit tastatura operatorului. Ah, doamnă, la acest cont este atașat un card de familie. Titularul cardului este doamna Doina. Suma depusă în cont este transferată integral în fiecare lună printr-o setare de transfer automat în contul personal al doamnei Doina, pentru administrare. Administrată? Vocea mea s-a frânt. Da.
Titularul contului a setat acest transfer automat. Vă mai pot ajuta cu ceva? Nu. Mulțumesc. Am închis telefonul. Timp de 5 ani. Am crezut cu tărie că, împreună cu soțul meu, plăteam o datorie și ne construiam un cămin confortabil. Dar adevărul era altul. Banii mei, munciți cu greu, ajungeau direct în buzunarul soacrei mele în fiecare lună. Proprietatea era pe numele fiului, iar mama ținea fraiele financiare. Iar eu, deși plăteam chiria la timp în fiecare lună, eram doar un chiriaș prost care putea fi dat afară oricând din dormitorul matrimonial. Niciodată nu m-au considerat parte din familie. Privind la istoricul transferurilor care umplea ecranul, am izbucnit într-un râs nervos. Totul părea o comedie sinistră. La ora 18:30 am trântit ușa de la intrarea în apartament. Un miros puternic de carne prăjită umplea holul. Fără să mi schimb pantofii, am intrat în sufragerie cu tocurile înalte. Tocurile lovau parchetul, scoțând un sunet ascuțit, ritmat. Stăteau toți în jurul mesei din sufragerie. Pe grătarul din mijlocul mesei, micii sfârâiau, scoțând un fum alb. Mama lui a luat un mic binefăcut. A suflat peste el și l-a pus în gură nepotului de 3 ani. Caelan ținea o sticlă de apă și îi turna Sorinei în pahar. O imagine de familie perfectă, ți dădeau lacrimile. La zgomotul tocurilor mele, Caelan a întors capul. Mâna lui, care ținea sticla de apă, a înghețat în aer. O, iubito, ai venit. De ce nu te-ai descălțat? M-am apropiat de masă. Din geantă am scos extrasul de carte funciară și extrasul de cont bancar gros. Am ridicat brațul și am trântit teancul de hârtii în mijlocul mesei. Hârtiile au alunecat, iar zgomotul lor a acoperit sfârâitul cărnii. Câteva foi au alunecat spre marginea grătarului și s-au pătat cu grăsime fierbinte, devenind transparente și gălbui. Sorina s-a ghemuit, speriată. Mama lui a încetat să mai mănânce. Caelan, văzând extrasul de carte funciară aruncat pe masă, s-a albit la față. La revedere, am spus, privindu-i pe rând. Vocea mea era atât de rece și calmă, încât m-a speriat și pe mine. Mama lui și-a ridicat ochii. Încă mesteca la carne. Nu vă iau camera, am spus eu. Colțul gurii mamei lui a tresărit. Un zâmbet subțire, de parcă ar fi câștigat o luptă, era gata să apară. L-am privit direct pe Caelan. Noi divorțăm. Aerul din jurul mesei a înghețat. Doar zgomotul grăsimii care sfârâia pe grătar se mai auzea. Și toată familia voastră, afară din casa mea, acum. Micul din gura mamei lui a căzut. Tacâmurile pe care le ținea în mână au căzut pe jos cu un zgomot metalic. Fața lui Caelan a devenit albă ca hârtia. A împins scaunul cu brutalitate și s-a ridicat. Zgomotul scaunului care zgaria podeaua a fost asurzitor. Elara, tu, a întins mâna peste masă, încercând să mă prindă de braț. Mâna lui era gata să mi atingă mâneca paltonului. Am făcut un pas înapoi. Mâna lui Caelan a rămas în aer. Degetele întinse erau albe. S-a uitat la palma lui goală, apoi și-a ridicat capul și m-a privit. Buzele îi tremurau, dar nu a putut scoate niciun cuvânt. Divorț, țipătul ascuțit al mamei lui a spart tăcerea apăsătoare de la masă. S-a îndreptat de spate și, cu ochii holbați, a început să respire sacadat. Ai înnebunit. Cine ești tu să mi dai ordine? O femeie măritată să vorbească de divorț pentru un fleac ca ăsta e de neconceput. A lovit cu palma în masă, iar o picătură de grăsime fierbinte i-a sărit pe mâna lui Caelan. Caelan a tresărit, dar nici nu s-a gândit să se șteargă. Fața lui, mereu precaută, era contorsionată de o uluire grotescă. Elara, te rog, calmează-te. Când a vorbit în sfârșit, vocea lui era uscată și crăpată, plină de o rugăminte disperată. Mama e supărată. Sorina nu are unde să se ducă, așa că a intrat în camera noastră. Hai să vorbim frumos. Te rog, nu în fața mea. M-am uitat la copilul de 3 ani. Cu tacâmurile în gură, se uita la noi cu ochii mari. Atmosfera era atât de tensionată, încât nici măcar nu putea să plângă.
Sorina stătea prăbușită pe scaun, cu fața albă ca varul. Își ținea capul plecat și strângea tivul trenciului cu atâta forță și înfigea unghiile în carne. În casa asta nu mai am o cameră a mea, Kailan. Vocea mea era sinistru de calmă. Chiar și pe mine m-a surprins. Nu am țipat, nu am plâns. Doar o răceală teribilă a unei resemnări totale. Plutea în aer. M-am aplecat și am ridicat geanta de pe jos. Extrasul de cont și extrasul de carte funciară, bucurați-vă de ele. Mi-am pus geanta pe umăr. Mâine vă va contacta avocatul. Fără să mă uit înapoi, am mers direct spre intrare. Elara, dacă ieși pe ușa asta, să nu te mai gândești să te întorci vreodată. În spatele meu, mama lui a început să urle și am auzit un scaun răsturnându-se. M-am schimbat în pantofii și am apăsat butonul de deschidere a ușii. Tiriring. Ușa s-a deschis. Vântul tăios de la începutul iernii a intrat pe hol și a măturat mirosul grețos de carne de pe hainele mele. Am ieșit și am tras mânerul ușii în spatele meu. Elara, Kailan a alergat în papuci până la colțul holului. Fără să-i arunc nicio privire, am trântit ușa grea de metal. Liftul a coborât lin. Numerele s-au schimbat rapid, de la 12 la 11, apoi la 10. Privind acele numere roșii, am simțit cum o stâncă uriașă, care mi-a păsat pieptul, s-a sfărâmat și a dispărut. În schimb, m-a cuprins un gol imens, ca o imponderabilitate fără sfârșit. În acea seară, am închiriat o cameră single la un hotel de afaceri aproape de birou. După duș, m-am așezat pe marginea patului și am ascultat zgomotul monoton al aparatului de aer condiționat. Ecranul telefonului se aprindea și se stingea intermitent în întuneric. Kailan îmi trimisese 10 de apeluri nepreluate și mesaje. Elara, îmi pare rău. Nu am gestionat bine situația. Te rog, vino acasă. Mama a certat-o rău pe Sorina. Hai să ne întâlnim mâine și să vorbim. Te rog, nu te pripi. Nu i-am răspuns. Am pus telefonul pe modul silențios și l-am așezat cu fața în jos pe noptieră. A doua zi era marți. La ora 10 dimineața mi-am luat o jumătate de zi liberă și am luat metroul spre centrul orașului, în zona unde erau concentrate marile firme de avocatură din București. Imediat ce am ieșit de la metrou, privirea mi-a fost acoperită de firme reci și sobre, pe care scria avocat, firmă de avocatură. Firma de avocatură unde lucra Irina era într-o clădire veche, comercială. Când am intrat pe ușa de sticlă a biroului, Irina aranja un teanc gros de documente lângă copiator. Îmbrăcată într-un costum negru, impecabil, cu părul prins strâns la spate, s-a întors la auzul pașilor mei și a lăsat documentele din mână. Elara s-a apropiat și m-a tras de braț într-o sală de consiliere goală. Sala era sufocant de mică. O masă rotundă, albă și 2 scaune, atât. Mirosea a cafea instant ieftină și a hârtie de copiator. La telefon nu am înțeles nimic. Irina mi-a pus un pahar cu apă călduță în față și s-a așezat în fața mea. Ce s-a întâmplat, de fapt? Am scos din geantă un dosar transparent și l-am împins în față. Vreau să divorțez, am spus eu, și vreau să mi recuperez partea din apartamentul ăla până la ultimul os. Irina nu părea surprinsă. Avea privirea unui om care a văzut multe, a unui specialist care a fost martor la nenumărate bătălii murdare. A deschis dosarul și a scos documentele. Deasupra era o chitanță de transfer bancar de acum 5 ani. Ăsta e extrasul de cont de la vânzarea garsonierei mele din drumul Taberei, înainte de căsătorie. 400 de lei. Am arătat spre ștampila roșie, clară, a băncii. A doua zi după ce au intrat banii ăștia, am transferat avansul în contul vânzătorului apartamentului. Irina a examinat suma și data cu o privire ascuțită și a dat din cap. Și ăsta e extrasul de cont pe ultimii 5 ani, am scos un teanc gros de documente. În fiecare zi de 15, 3.000 de lei erau transferați automat din contul meu de salariu în contul comun de cheltuielii pe numele lui Kailan, pentru plata creditului. Irina a răsfoit extrasul și s-a încruntat ușor. Extrasul de carte funciară, i-am întins ultimul document, cu sigla ANGPI,
doar numele lui e trecut acolo. Irina a confirmat proprietatea exclusivă și a lăsat documentul pe masă. A luat un pix și a bătut cu el într-un carnețel gol. Elara, situația e simplă, dar va fi un război de uzură. Vocea ei a devenit cea a unui profesionist desăvârșit. În România, pe numele cui e trecută proprietatea nu e un criteriu absolut în partajul la divorț. Cheia e contribuția. A atins cu vârful pixului chitanța de transfer de 400 de lei. Avansul ăsta e bunul tău propriu. Sursa banilor e extrem de clară. Asta e cea mai bună armă a ta. E foarte probabil ca instanța să recunoască acești 400 de lei ca fiind 100 banii tăi. Și creditul pe care l-am plătit timp de 5 ani? Am întrebat eu. Prețul apartamentului a crescut destul de mult, acum valorează cam 1,2. 0 de lei. Asta intră la bunuri comune dobândite în timpul căsătoriei. Irina a desenat un cerc pe carnețel și l-a tăiat în două. Cei 3.000 de lei pe care i-ai depus lună de lună sunt o dovadă incontestabilă a contribuției tale la plata creditului. Se va stabili o cotă, ținând cont de veniturile fiecăruia, de contribuția la treburile casnice. De obicei, în astfel de cazuri, poți obține între 40% și 50% din creșterea valorii. M-am uitat la paharul de apă care tremura ușor pe masă. Nervii încordați au început să se relaxeze puțin. Deci, chiar dacă soacra mea a controlat contul ăla, faptul că eu am contribuit la plata datoriei nu poate fi contestat. Irina a dat să dea din cap, dar s-a oprit brusc. Privirea ei a devenit ascuțită ca a unui vultur. Stai puțin. Soacra ta a administrat contul ăla? Da, titularul contului e Caelan, dar cardul de familie tașat îl are mama lui. În fiecare zi de 16. Adică, a doua zi după ce puneam noi banii, suma integrală era transferată în contul personal al doinei. Fața Irinei s-a întunecat. A luat telefonul și a verificat data. Elara, la ce oră i-ai anunțat aseară că divorțezi? Pe la 7 seara. Atunci și ei au început deja și facă planuri. Irina s-a ridicat ca un arc și s-a dus la birou, unde a pornit calculatorul. Se întâmplă des ca partea adversă să înstrăineze bunurile înainte de a se depune cererea de divorț, mai ales în cazurile în care soacra controlează conturile. Fugi acum la bancă și scoate un extras de cont actualizat de aseară până azi. M-a cuprins un fior. Ieșind din birou, am luat un taxi spre cea mai apropiată sucursală bancară. La ghișeu, i-am întins funcționarei o copie după buletinul lui Caelan și certificatul de căsătorie. Vă rog să mi spuneți soldul acestui cont și să mi scoateți un extras pe ultimele 3 zile. Tânăra funcționară a tastat, iar lumina albastră a monitorului îi se reflecta în ochelari. Doamnă, a spus funcționara cu o amabilitate mecanică. Soldul curent al contului este 0. Mâinile mele, așezate pe genunchii, s-au încleștat. 0? Până ieri erau vreo 25 de lei în cont pentru rata de luna asta. Da, până ieri erau 25 de lei, a spus funcționara, arătând cu degetul spre monitor. Dar astăzi, la ora 9:10. Adică, imediat ce s-a deschis banca, suma a fost transferată integral printr-o tranzacție la ghișeu, în contul doamnei Duina. Și funcționara s-a oprit și s-a uitat la mine cu ezitare. Și ce? Astăzi, la ora 10, titularul contului a solicitat închiderea acestui cont prin aplicația de mobile banking. Mi-a țiuit urechea. Ora 9:10, transfer integral. Ora 10, cont închis. Viteza cu care soacra mea și Cailan m-au înșelat mi-a depășit cu mult imaginația. Nu s-au mulțumit să mă dea afară din dormitor, ci, înainte ca procedurile legale să înceapă, au secat complet rezervorul în care am vărsat cu sudoare banii pentru credit, cu intenția de a mă lăsa cu buza umflată. Cu extrasul de cont pe care scria 0, am ieșit din bancă. Vântul tăios, care sufla printre clădirile din București, m-a lovit în față. Am scos telefonul și am sunat-o pe Irina. Au scos toți banii.
Azi dimineață la 9 fix, vocea mea, purtată de vântul rece, tremura, nu de frică, ci de o furie ucigașă, care mi fierbe anoase. La celălalt capăt al firului, Irina a tăcut o secundă. Mă așteptam. Vocea ei era atât de calmă, încât mi s-a făcut pielea de găină. Elara, ascultă-mă bine. Întoarce-te acum la birou și adună tot ce poți găsi despre bunurile lui Caelan. Contul de salariu, informații despre mașină și adresa exactă a apartamentului. La ce bun, trebuie să punem sechestru asigurător, a spus Irina pe nerăsuflate. Imediat ce ai anunțat divorțul, au scos banii. În instanță, asta poate fi considerată ascundere de bunuri comune cu rea credință. Trebuie să lovim primii. Vom cere imediat instanței instituirea unui sechestru asigurător pe apartament pentru a bloca orice tentativă de a-l vinde sau de a lua un credit pe el. Cu casa blocată, faptul că au scos 20 și 5 de lei va fi ca și cum și-ar fi săpat singuri groapa. Am închis telefonul și am inspirat adânc. M-am urcat într-un taxi care staționa pe marginea drumului cu avariile puse. Domnule șofer, vă rog, înapoi la birou. După ce am depus cererea de sechestru asigurător, a început o așteptare chinuitoare. Legea nu funcționează ca în filme, unde se pun sigilii pe ușa cuiva de pe o zi pe alta. A trebuit să trec prin analiza instanței, plata unei cauțiuni și un labirint de proceduri administrative anevoioase. Nu m-am mai apropiat de apartament. Am rugat Departamentul de Resurse Umane de la firmă să mi dea un avans pe 2 luni din salariu și am închiriat o garsonieră de doar 20 de metri pătrați aproape de birou. În primele zile, Caelan m-a sunat înnebunitor. La început, cu rugăminți mieroase și scuze penibile, dar treptat, a ajuns la iritare și crize de furie. Elara, până când o să continui așa? Mama e pe punctul de a leșina din cauza tensiunii. Chiar dacă divorțăm, trebuie să ne vedem și să rezolvăm lucrurile ca oamenii. Chiar trebuie să ajungem la sânge? Știi că Sorina se simte vinovată că ai plecat din cauza ei și nici nu mai iese din casă. Nu am citit niciunul dintre aceste mesaje dezgustătoare, le-am ignorat complet. 2 săptămâni mai târziu, într-o după-amiază târzie, mă uitam fix la monitor, corectând un plan de iluminat interior, când telefonul de pe birou a început să vibreze nebunește. Caelan, am privit rece numele. Apoi am apăsat butonul de preluare a apelului. Elara, imediat ce s-a conectat apelul, vocea furioasă a lui Caelan a explodat. Pe fundal se auzeau claxoane de mașini. Ce naiba ai făcut? Nu am răspuns. Am îndepărtat puțin telefonul de ureche. Tocmai m-a sunat agentul imobiliar să mi spună că pe extrasul de carte funciară al casei noastre a apărut o notare de sechestru. Am pus sechestru pe casă. Vocea i s-a subțiat de furie. E o măsură asigurătorie. Am spus eu, cu ochii la plan, detașată. E ca să nu mă trezesc că vinzi casa pe la spatele meu sau iei un credit în timpul procesului de divorț. Ai înnebunit? E casa mea, pe numele meu. E bunul nostru comun, l-am întrerupt eu scurt. Și spune-i mamei tale. Cei 25 de lei pe care i-a scos de la ghișeu la 9 și 10 minute. Am depus totul ca probă la dosar. La celălalt capăt al firului s-a făcut o tăcere de mormânt. Doar respirația sacadată și furioasă a lui Caelan se auzea prin microfon. Chiar vrei să mergem până la capăt, nu? A spus el, scrâșnind din dinți. Voi ați depășit limita. Am închis telefonul și am blocat numărul, dar am subestimat tupeul soacrei mele. 3 zile mai târziu m-a sunat mama, Elara, la celălalt capăt al firului. Vocea mamei era extrem de obosită și plină de uimire. Mamă, ce s-a întâmplat? Ești bolnavă? Am aruncat stiloul pe care îl țineam în mână. Nu, e vorba de soacra ta, a spus mama cu o voce apăsată. Azi după, amiaza a venit până la magazinul de bricolaj al tatălui tău. Am simțit o explozie în cap. A venit până la Ploiești? Ce prostie a debitat? M-am ridicat brusc, iar suportul de creioane de pe birou s-a răsturnat,
iar markerele s-au rostogolit pe jos. Femeia aia a făcut un scandal monstru în mijlocul magazinului de auzit tot cartierul. Că sunt o scorpie fără inimă, că vreau să las pe Caelan în sapă de lemn, că l-omor cu zile, a spus mama, suspinând și trăgându și nasul. Era plin de cunoscuți în magazin. Soacra, ta s-a așezat pe un scaun la intrare și oprea pe oricine trecea, spunând că eu, cu eticheta de divorțată, cum o să mai pot ieși în lume și dacă o să mai pot găsi vreodată un bărbat. De la picioare, un fior de gheață mi-a urcat până în creștetul capului. Femeia aceea diabolică știa exact care era punctul meu slab. Părinții mei, care și-au petrecut toată viața având un magazin de bricolaj într-un cartier vechi din Ploiești, pentru care reputația în comunitate era sfântă. Mamă, îmi pare rău. Vin acum. Nu veni. M-a oprit mama, grăbită. Tatăl tău a dus-o în spate. Tata a zis să nu, ți faci griji și să ți vezi de treabă. Ce a spus tata? Nu a spus nimic. Doar a stat în fața ei, a fumat țigară după țigară și apoi a condus-o afară. După ce am închis telefonul, nu am mai putut să mă concentrez la niciun plan. Mi-am luat haina și cheile de la mașină și am ieșit din birou ca o nebună. Autostrada de la București la Ploiești era o parcare imensă. Palmele de pe volan îmi erau transpirate. În mintea mea se amestecau haotic imaginea soacrei mele făcând scandal în fața magazinului și spatele tatălui meu, care fumă în tăcere. Când am parcat mașina în fața magazinului, lumea era deja cufundată într-un întuneric de nepătruns. Ruloul magazinului era pe jumătate lăsat. Pe rulou erau pete de vaselină și mirosul familiar de lubrifiant și de fier îmi gâdi la nările. Am deschis ușa și am intrat. Tata, cu ochelarii pe vârful nasului, stătea în spatele teșghelei și la lumina slabă a unui bec, sorta diferite tipuri de șuruburi, purta salopeta lui veche, gri, cu pete de ulei la manșete. La auzul pașilor mei, tata a ridicat capul. Ce faci aici? La ora asta? Ai mâncat? O voce atât de calmă, de parcă ar fi vorbit cu un trecător. M-am uitat la mâinile tatei, pline de bătături și zgârieturi. Tată, îmi pare rău. Gâtul mi s-a uscat și un plânset gutural mi-a ieșit din piept. Tata a aruncat șuruburile pe care le ținea în cutie și a scos ochelarii și i-a pus pe teișghea. S-a ridicat, a luat un pahar de apă fierbinte de la dozatorul vechi din colț și mi l-a întins. Căldura care se transmitea prin paharul de hârtie era arzătoare. Soacra ta a fost pe aici azi. A spus tata, privindu-mă cu o voce profundă și grea, fără nicio urmă de reproș. Știu, a spus o grămadă de prostii, nu? Tata a clătinat din cap în tăcere. Apoi s-a întors și, din sertarul teișghelei, a scos o cutie de tablă veche, unde ținea mărunțișul. Femeia aia, nu te stresa de ce zice. Tata a deschis cutia și a scos un teanc de bani, legat strâns cu un elastic galben. Erau bancnote de 10 și 50 de lei, amestecate, cu marginile uzate. Tata a împins teancul de bani spre mine. Pentru proces îți trebuie bani. Pentru avocat îți trebuie bani. Să-ți iei o chirie, totul costă bani. Ochii tatei, înconjurați de riduri, tremurau. Tată, nu am nevoie de bani. Ia banii. A tăiat-o tata scurt, cu o încăpățânare de neclintit. Mâna lui aspră și bătătorită m-a bătut de 2 ori pe umăr. Elara, tata m-a privit direct în ochi. Dacă în casa aia te tratează ca pe o străină și nu, ți dau nici măcar o cameră, tata a făcut o pauză. Ochii s-au înroșit, dar spatele lui gârbovit era drept. Întoarce-te acasă. Tată, aici vei avea mereu camera ta. Lacrimile pe care le-am ținut s-au revărsat. Lacrimi fierbinți cădeau în tăcere peste paharul de hârtie cu apă. Am mușcat din buze până la sânge ca să nu plâng în hohote și am dat din cap frenetic. În acel moment am știut. Acest război trebuia să-l câștig, cu orice preț. Procesul de divorț a fost o luptă anevoioasă și murdară. Am fost chemați de 2 ori la mediere la judecătorie, dar de fiecare dată a eșuat
din cauza diferențelor mari de opinie privind partajul. Caelan, în fața instanței, a adus scuze josnice. A recunoscut că avansul de 400 de lei a fost din banii mei, dar a susținut că, în ultimii 5 ani, el a plătit facturile la utilități, întreținerea și cheltuielile de zi cu zi și că, prin urmare, contribuția mea ar trebui diminuată. Soacra mea și-a găsit un avocat tenace, care a susținut că cei 25 de lei sustrași erau, de fapt, restituirea unei datorii mai vechi a lui Caelan către ea și nu o ascundere de bunuri cu rea credință. Dar legea a fost necruțătoare, iar dovezile clare. 10 luni mai târziu, într-o după amiază târzie de octombrie, cerul Bucureștiului era mohorât, gata să verse o ploaie de toamnă. Stăteam în biroul Irinei, cu hotărârea judecătorească proaspăt primită în mână. Literele de pe hartie erau ca niște cuie bătute adânc în albul paginii. Irina, în fața mea, ținea o ceașcă de cafea și mă privea. Rezultatul e așa cum ne-am așteptat, a spus ea, lăsând ceașca jos. Ba nu, chiar mai bine. M-am uitat fix la dispozitivul hotărârii, hotărârea instanței. În primul rând, se constată că suma de 400 de lei, reprezentând avansul pentru achiziționarea locuinței, provine din restituirea prețului garsonierei reclamantei Elara de dinaintea căsătoriei, sursa fondurilor fiind clară, astfel se recunoaște ca bun propriu al reclamantei, se exclude de la partaj și se dispune restituirea integrală de către părât. În al doilea rând, se constată că sporul de valoare al imobilului și suma rambursată din credit în timpul căsătoriei reprezintă bunuri comune ale soților. Având în vedere transferurile periodice ale reclamantei și contribuția la viața de familie, se recunoaște reclamantei o cotă de 45% din aceste bunuri. În al treilea rând, se constată că suma de 25 de lei, transferată în contul mamei părâtului, a doua zi după ce reclamanta a solicitat divorțul. Având în vedere că părâtul nu a prezentat dovezi ale unei datorii legitime, se consideră a fi o ascundere de bunuri cu rea credință, înaintea procesului de divorț. Ca urmare, cu titlu de despăgubiri punitive, această sumă se va deduce integral din cota părâtului și se va atribui reclamantei. Dispune: părâtul Caelan va plăti reclamantei Elara, în termen de 30 de zile de la rămânerea definitivă a hotărârii, suma totală de 670 de lei în numerar, 670 de lei. Am rostit suma, mestecând-o. Caelan nu va face rost de banii ăștia niciodată, a spus Irina, lăsându-se pe spătarul scaunului, cu o voce plină de convingere. Chiar dacă apartamentul valorează 1,2 de lei, ei nu au niciun ban lichid. De unde să facă rost de o sumă atât de mare în 30 de zile? Și dacă nu plătește, urmează executarea silită. Irina m-a privit direct. Trebuie să vândă apartamentul imediat. Dacă nu-l vând, instanța Ilba escoate la licitație. La licitație se va vinde sub prețul pieței, iar pierderea lor va fi și mai mare. Desi, singura lor șansa i să vanda casa în regim de urgență, cu lacrimi în ochii. Am închis hotărârea și am băgat-o într-un plic galben. Afară, ploaia de toamnă a început în sfârșit să cadă, lăsând șiroaie de apă pe geam. 2 săptămâni mai târziu m-a sunat agentul imobiliar de la parterul blocului. Vai, doamna Elara, vocea agentului era destul de jenată. Știți, domnul Caelan a scos azi casa la vânzare la noi. Pare foarte grăbit. A lăsat la preț cu 50 de lei sub piață. Știu. Vă mulțumesc că m-ați anunțat. Nu, adică, a ezitat agentul. Din ce am înțeles de la domnul Caelan, după ce vând casa, se mută toți la o casă veche, la țară, în județul Călăraș. Ce s-a întâmplat între dumneavoastră? Am divorțat, domnule. L-am întrerupt eu. Calmă. Casa aia nu mai are nicio legătură cu mine. Am închis telefonul și m-am uitat în jur la noua mea garsonieră, proaspăt aranjată, o chirie nouă, aproape de birou, un spațiu modest, de vreo 30 de metri pătrați,
dar cu o fereastră mare, foarte luminos. Soarele de toamnă pătrundea prin jaluzele, lăsând umbre clare pe parchetul deschis la culoare. Am scos din cutia de mutare o farfurie albă, de porțelan, și am șters-o cu grijă cu o cârpă curată. Era din setul scump pe care îl cumpărasem ca să se potrivească cu insula din bucătăria apartamentului. Aceste farfurii, care au stat aruncate într-un colț de dulap întunecat, își găseau acum locul, cu mândrie, în cel mai vizibil loc din dulapul meu de bucătărie. Ulterior, am aflat, de la o cunoștință comună, cum a fost mutarea lor, ca niște fugari. În ziua în care au vândut casa, soacra mea s-a tăvălit pe jos în agenția imobiliară, plângând în hohote. I-a dat palme lui Caelan, urlând că e un neisprăvit care nu e în stare să și păstreze casa, iar agentul imobiliar nu a putut nici măcar să le ofere o ceașcă de ceai. Noul proprietar le-a dat un ultimatum să elibereze casa într-o lună. Dormitorul matrimonial, cu lenjeria aia roz-bombon, pe care și l-au însușit luptându-se și trăgându-se de păr, a fost, în cele din urmă, pierdut definitiv, odată cu casa însăși. Și procesul de divorț al Sorinei a avut un final dezastruos. Soțul ei, în instanță, a demonstrat că Sorina era în sapă de lemn, fără un acoperiș deasupra capului. Pierduse chiar și dreptul de a locui în apartamentul din București. Bărbatul a rânjit, i-a aruncat în față o declarație de renunțare la custodia copilului și a plecat din sala de judecată fără nicio remușcare. Sorina, de mână cu copilul de 3 ani, i-a urmat pe soacra ei și pe Caelan, îndesându și lucrurile care fuseseră mormane în dormitor și în camera de oaspeți, într-o dubă ieftină. Duba, scoțând un fum gros, a părăsit centrul Bucureștiului și a pornit spre o casă veche, dărăpânată, intrun satt aitat om lume din judetsul Kalarashi. Amashi satt ultima farfurie alba de porcelan in dulap siam inches usha. Un clic vesela umplut camera tacuta și liniștita. M-am apropiat de fereastră și am deschis-o larg. Aerul rece de la începutul iernii din București a intrat în cameră, aducând un miros uscat și proaspăt. La câțiva kilometri distanță, în București. Pe ușa de la intrarea în blocul unde am locuit, probabil că acum e lipită o hârtie îngălbenită, litere scrise grosolan, cu un marker negru. Urgent, se poate viziona oricând.